Doar așa gătesc varza. Presați untul între rondelele de varză. Înăbușiți sub capac 8 minute. Tăiați mărunt. Puneți în bol. Decojiți o ceapă. Tocați mărunt. Căliți pe tigaia cu ulei vegetal. Curățați 2 morcovi. Dați prin răzătoarea mare. Căliți cu ceapa. Luați câteva ciuperci. Tocați mărunt și amestecați cu legumele. Stropiți dovlecelul cu apă. Dați prin răzătoare. Stoarceți sucul și adăugați în tigaie. Puneți legumele cu ciuperci în bol. Adăugați făină. Spargeți 2 ouă. Asezonați cu sare, piper negru, fulgi de ardei iute, oregano. Răzuiți câțiva căței de usturoi. Adăugați cașcaval dat prin răzătoare. Amestecați bine. Ungeți mâinile cu ulei vegetal și modelați crochete. Încingeți uleiul vegetal. Tăiați untul cuburi. Topiți în tigaie. Prăjiți crochetele 4 minute. Presărați semințe de susan în tigaie. Separați căței de usturoi. Agitați borcanul cu usturoi până se curăță. Puneți în tigaie. Turnați ulei vegetal. Prăjiți 5 minute. Puneți usturoiul de farfurie și mărunțiți cu furculița. Adăugați iaurt grecesc. Clătiți pătrunjelul în bolul cu apă. Tocați frunzele mărunt. Adăugați fulgi de ardei iute. Amestecați bine. Prăjiți crochetele pe cealaltă parte încă 4 minute. Varza capătă un gust bogat și surprinzător de plăcut, iar sosul cu iaurt și usturoi completează perfect crochetele.